Alungă, Maică Sfântă, toate grijile mele și liniștește valurile sufletului meu atunci când rătăcesc din cauza celor grele ce mă încearcă. Luminează Tu întunericul ce s-a abătut asupra mea și stinge focul suferinței ce arde și îmi fură fericirea. Învrednicește-mă cu curaj și întărește-mă în credință, ca să pot învinge teama ce uneori mă cuprinde și care mă împietrește și nu mă lasă să merg mai departe pe drumul meu. Învață-mă cum să accept cu inima deschisă și cu nădejde tot ceea ce mi-e dat să trăiesc în această viață, fie că sunt ele înspre bucurie sau înspre încercare. Învață-mă că toate au rostul lor și toate sunt înspre mântuirea mea. Învață-mă să trec peste necazuri și peste pierderi fără să mă clintesc în credința mea, ci știind că Tu veghezi asupra mea, Măicuță Fecioară, născătoare de Duh Sfânt. Și povățuiește-mă ca mulțumire să îi pot aduce Fiului Tău pentru tot ce mi-a dat și pentru tot ce mi-a luat. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caută, Maică bună, la nevoința mea și grăbește să-mi trimiți ajutor. Deși poate că de multe ori am greșit înaintea Ta, nu am stăruit destul timp în rugăciune și nesăbuit am călcat de prea multe ori îndemnele Fiului Tău. Cutez să mă încred că Te vei îndura de mine și că mă vei ajuta să biruiesc în fața celor ce mă încearcă. Ajută-mă de grabă, Maică, și ocrotește-mă de toate cele rele ce mă pândesc, căci m-au obosit luptele cu cei ce îmi vor rău și slăitu-m-au urăciunile lor. Multe am mai îndurat și mult am mai răbdat din cauza necurăției lor. Și sufletul îmi e îndurerat și caută la a Ta dulce alinare. Mângâie-mă, Măicuță, căci neajunsă e iubirea Ta pentru cei cu credința neîndoită. Apari în visele și în gândurile mele și luminează-mi cugetul, ca să hotărăsc și să făptuiesc numai cele ce sunt înspre împlinirea dorințelor mele și înspre fericirea cea curată și neprefăcută. Și trimite-mi grabnică ajutorare și izbăvește-mă de orice neajuns, căci vreau să mă număr printre cei ce vor vorbi despre minunile primite de la Tine și printre cei ce fericiți vor trăi în sfânta credință până la adânci bătrâneți. În numele Tău cel prea curat și în numele Domnului, Dumnezeului meu. Amin.